Vă salut, dragi prieteni! Data trecută am vorbit despre cum creăm un intro folosind un MIDI înregistrat în sequencer. De data aceasta aș vrea să mergem mai departe și să vă arăt cum punem pe un intro două fișiere MIDI, ca să zic așa, în major 1 și celălalt în minor. După cum știm, la clapele Korg sunt 3 intro-uri, intro 1, intro 2 și intro 3, sau count-in, și pe fiecare avem câte 2 CV-uri, deci putem să punem pe fiecare din ele un intro în major și unul în minor. Voi folosi și de data aceasta tot un fișier înregistrat în sequencer, doar că nu îl voi mai înregistra, îl am deja înregistrat. Dacă sunt unii care încă nu știu, pot să urmărească tutorialul trecut și acolo am explicat foarte clar cum se înregistrează și cum se pregătește acel fișier MIDI pentru a-l importa pe un intro. De data aceasta, cum am zis, l-am înregistrat deja fișierul MIDI și vreau să îl pun pe intro. Data trecută l-am pus, după cum știți, era un fișier din la minor. De data aceasta vreau să îl pun pe major și să fie din la major. Bineînțeles că merge din orice gamă, nu neapărat dacă minorul este din la, să zic, majorul putem să-l facem din do, din re, din ce vrem. Eu l-am făcut din la major ca să fie tot pe acolo, dar, după cum am zis, nu contează. Bun, hai să începem. Selectăm ritmul de data trecută, intrăm în record, edit current style, ok. Selectăm intro 1. După cum v-am zis, pe intro 1 este doar un singur CV, da? CV1. CV1 este din la minor. Acum o să merg să import un fișier MIDI. Mergem la meniu, import SMF. Căutăm fișierul MIDI. Așa. Îl importăm pe intro 1 CV2, executăm, ne întoarcem în prima pagină, alegem CV2 și la gamă, după cum v-am zis, l-am făcut din la major, deci alegem pe toate tracurile gama la major. Așa. Bun. La Entity Type și Table nu mai trebuie să alegem nimic, pentru că când am făcut CV1, automat l-am pus pe paralel no transpose, deci o să fie la fel și acum. Ce mai e de zis? Lungimea intro-ului poate să fie până la 32 de măsuri. În cazul meu sunt tot 18, ca data trecută. Bineînțeles că am importat și în momentul când importăm, după cum v-am explicat, se face o măsură, se creează o măsură goală la început, deci va trebui să o șterg. Dacă dau un scurt test, vom vedea că la început este măsura aceea goală.
Deci mergem la meniu, Style Edit, așa, mergem la Cut, alegem Intro 1, CV2, începem de la prima măsură și ștergem o măsură. Așa, ultima iară este în plus, deci rămân 18 măsuri. Ce vreau să vă mai zic, singura limitare, ca să zic așa, sau singurul lucru negativ este că nu putem să schimbăm tonurile de pe trackuri, de pe un CV pe altul. Deci dacă pe intro, pe CV1 sunt anumite tonuri, acele tonuri vor fi și pe CV2. Deci nu putem să modificăm, să punem alte tonuri. Ok, deci sunt aceleași tonuri, da? Facem un test, să vedem. Bun, ceva nu sună în regulă, verific imediat. Așa. Încă o setare de care am uitat și vă zic acum, este la meniu Core Table and Variation. Aici, dacă avem două intro-uri pe un intro, da? Deci două CV-uri, mai bine zis, pe un intro de major și minor, trebuie să setăm corect aceste opțiuni de aici. Dacă nu sunt setate corect, în mod normal, va cânta, în modul meu acum, cum e setat, în cazul meu, îmi va cânta, de fapt, intro de pe CV1, da? Îmi va cânta CV1 și îl va converti pe major. De-aia n-a sunat bine, pentru că încă nu am setat corect acești parametri. În cazul meu, după cum am zis, la CV1, da, este minor și CV2 este major. Deci, unde vedem aici minor, lăsăm CV1 și le-a diminuat, da? Și restul punem CV2 pentru major. Așa, și la 7 tot CV2. Și aici, pe primul rând, toate le punem la CV2. Ok, mai verific o dată. Totul este ok. După cum vedeți acum, la intro 1 sunt două CV-uri, da? Verificăm din nou CV2 și acum ar trebui să cânte corect. Putem să încercăm și aici. Și acum vedem minorul.
Deci se vede diferența. Deci, pe același intro avem două CV-uri, da? Două tipuri de intro, major și minor. Bun. Bineînțeles că nu va mai trebui să copiem toate setările acestea, pentru că deja sunt copiate de data trecută. Dacă, totuși, vă mai zic o dată, dacă importăm un fișier MIDI și l-am înregistrat cu variațiunea 1, atunci selectăm variațiunea 1, venim la copii, lăsăm aici curent style element, aici alegem intro, căci copiem setările de pe elementul curent, deci de pe variațiunea 1 pe intro 1. Și aici alegem, după cum v-am explicat data trecută, în afară de entity tape și table și keycord, unde le setăm manual în funcție din ce gamă am cântat. Dar în cazul nostru, pentru că erau deja copiate de data trecută, nu aveam de ce să le mai copii încă o dată, pentru că erau. Bun, cam atâta. A fost mai scurt tutorialul acesta, pentru că și setările și tot ce am făcut au fost destul de ușoare. Sper că ați prins ideea. Dacă, de exemplu, bineînțeles, hai să salvăm style-ul, să nu greșim ceva și să pierdem toată munca, da? Deci, creez un style nou, sau mai bine zis, o salvare nouă și l-am salvat. Ei, dacă vreau în momentul de față să zic că mă uit aici și văd că pe intro 2 am numai CV1, da? Și vreau să am CV2-ul de pe intro 1 și pe intro 2. Ei, pot să-l copiez, da? Vin la Style Edit, Style Copy, aici caut intro 1, intro 1 CV2, las pe all, da? Aici, bineînțeles că nu selectez nimica pentru că este curent, adică este style-ul curent, style-ul pe care lucrez eu acum, da? Și aleg intro 1 CV2, adică majorul, da? Intro de pe major și îl copiez pe intro 2 CV2, care vedeți că aport o steluță, înseamnă că este gol. Toate elementele, da? Le copiez, execut. Dacă mă duc aici și mă uit, a apărut exact același intro de pe CV2, pe CV2 dincoace, la intro 2, da? Dacă fac un scurt test, intro 1 major, da, țin major și după aceea o să trec în intro 2, tot pe major, să vedeți că este același intro. Ei, nu sună pentru că din nou trebuie să fac setările de la Chord Table și Variation, da? Deci selectez intro 2 CV2, da? Vin aici și trebuie să le fac așa rapid și pe acestea. Mulți copiază sau pun două intro-uri, cum ar veni, două CV-uri pe un intro și nu sună și nu știu cum să le seteze ca să sune. Ei, uite, setarea asta magică face ca în funcție de ce acord, da? Prindem cu stânga, dacă prindem major, da? Cântă CV2-ul. Dacă prindem 6, da? Major 7
și așa mai departe. Ei, când prinde minor, automat trece pe CV1 și cântă CV1, deci returnela din minor. Când prindem majorul, trece pe CV2. Așa. Încă o dată, testăm. Intro 1, major, CV2 și intro 2, major, CV2. Bun, ați văzut că acum totul este ok. Bineînțeles că pot să copiez aceste două CV-uri, da? Sau acest intro pot să-l copiez și pe ending dacă vreau. Este exact la fel. Da? Tot două CV-uri are și ending-ul și la fel aici așa ending 1, da? La fel va trebui să setăm din ce gamă să ne ia CV1 și CV2. Odată ce învățăm aceste chestii care poate pentru unii sunt deja banale, dar pentru începători eu zic că sunt niște chestii care trebuie și cred că le prind bine să le învețe, pentru că în acest mod pot ca să-și editeze style-urile și să le facă să sune așa cum vor ei. Nu prea sunt tutoriale de acest fel și de aceea m-am gândit să fac și un astfel de tutorial, pentru că sunt sigur că le va prinde bine multora. Nu uitați să dați un like, un share, să lăsați un coment și să vă abonați, pentru că o să mai urmeze și alte tutoriale. Aceste tutoriale nu sunt pentru avansați, sunt pentru începători, ca să zic așa. Totuși, eu îmi dau seama că mulți care au clape Korg sunt foarte, foarte neinițiați în astfel de editări, de setări, pentru că clapele Korg sunt foarte, foarte complexe față de alte branduri, cum ar fi Yamaha, să zic. Și sunt multe setări și multe chestii care ne pot ușura munca dacă le știm. Dacă nu le știm, depindem de alții și ne rugăm de alții să ne facă seturi, să ne facă style-uri, să ne dea, să nu știm să reglăm, să edităm un style, să punem un intro pe un style, un ending, nu știm să copiem un break dintre alt style în style-ul curent și așa mai departe. Sunt niște operațiuni totuși destul de simple, odată ce le stăpânim. Poate la început unora li se pare mai greu, dar zic eu că prin aceste tutoriale pot învăța să facă cu ușurință aceste operațiuni. Este o vorbă că o poză face cât 1000 de cuvinte. Ei, mă gândesc că un tutorial poate face cât 10.000 sau 100.000 de cuvinte. Și chiar dacă poate nu mă exprim așa cum ar trebui sau mai greșesc și eu că sunt om, totuși mă gândesc că marea majoritate dintre voi care urmăresc aceste tutoriale le sunt binevenite. Cam atâta pe data aceasta. Sper să ne vedem și să ne auzim la următorul tutorial și sper că totul să fie bine și cu pandemia asta și Dumnezeu să ne păzească și să ne ocrotească de tot răul care este în jurul nostru în vremurile acestea. Doamne ajută și să ne auzim cu bine.